cheia. Ce ai făcut cu cheia? Te rog frumos să cauți cheia. Unde ai pus cheia? Lasă bluza pe tine. Ana, lasă bluza pe tine. Mă, dacă eu zic, lasă bluza pe tine. Ia, nasul sus. Nasul sus. Așa. Da, te rog frumos să cauți cheia. Unde este cheia? Ce ai făcut cu cheia? Adu-mi cheia. Bravo, ai găsit cheia? Hai, dăm cheia, adu-mi cheia. Mă, adu-mă cheia, mă, că e cheia mea.